găsit la un nou vlog. Și astăzi, tot cu Minecraft, doar că fiți atenți. Uite să vă arăt piscina mea personală, nu cu pești. Aici am multe focuri, lumină noaptea. Și aici e piscina mea personală. Da, vedem afară. Noi dacă ne punem înăuntru și vedem afară, nu chiar vedem afară, dar hai să zicem. Bun, să zicem că noi vedem afară. Să dau luminozitatea la maxim. Bun, să zicem că, uite, se vede. Acolo este animat. Bun. Și uitați. Haideți să pescuim, pentru că nu se știe. Pentru că trebuie să dau lămâțile mele din care. Am pus aici două cablu lumină. Hai să dăm. Am scăpat. Deci, da. Hai. Ah! Yes. Bun. Nu-i rău. Bun, hai să mai punem pești. Că cam noi le pescuim. Acolo se spawnează pești. Trebuie incredibil de mulți pești. Ne aruncăm și noi puțin. Mamă, câți pești sunt! Hai! Am ecotivă. Care? Prea aici. Bun, hai să mergem în... Nu cum cazi. Ai murit. Punem peste. Așa. Da, am căruță eu. Dacă nu mai știe. Pescuim de sus. Hai să încercăm. Bun. Vedem aici pescuim. Am prins! Haideți să dăm de mâncare la pisici. Poți să zic că nu ceva. Cine vrea pești? Cine? Nu pot să dau la pisici pești. Bun. Doamne, știi.
mâncați. Ce mă cretele. Nu le-ați mâncat. Din aia. Din culă. Bun. Acum mergem. Și fiți atenți ce facem. Nu, aici am vrut să dau. Trimite. Carmen, Steve, nu mă cheamă Steve. Nu știam că mă cheamă Steve. Carmen. Pe mine mă cheamă Carmen. Nu credeți că mă cheamă Steve. Fiți atenți. Nu-mi plac pe ăștia. Ușor, lovirea codul și să se vadă. Nu-mi plac pe ea. Acum hai să punem în chest. Punem în chest. Bun, acum haideți să punem în chest. Bun, și o să-mi iau merele de aur să mâncăm. Ok. Bun. Mere de aur. Unde-s? Unde am pus eu merele de aur? Mere de aur. Bun, și acum băgăm niște mere de aur. Nu pot să le mănânc. Dar peștele mă las. A, ba da. Ce faceți? Veniți la burbărie. O să scape, nu mă întreba pe modul, dacă trămne, dacă e pe mine cu vina. Ce mincinos e! Eu nu știu pe la bere. Și mi se face somn. Acum Nu las pe mine, că atunci dormim de tot. Dormim amândoi în cameră mică, ies, nu ce să facă somn. și acum Povim vorba. fiți atenți.
Dar din partea mea... Punem merele. Dacă nu... în test. Am luat un pește care era pe jos. Eu l-am întrebat Nu mai e ieri, aici. când am fost acolo, are la țigară peste el. După aia am mers la pițără și am și plecat. Zic, nu, ce facem noi? Unde ne adunăm? Ne adunăm? Păi... Nu las că bine, nu apoi... Da. Bun, acum mergem afară. Cine nu vreau bănuți? Că nu numai ei să băsuți, că și noi suntem. Ce facem? Vrei să mergem la... Nu mă duc, că dacă mă duc, rămân lapte. Și așa, mai am puțin. Îmi cumpăr niște fructe de aici și pește și cremul și așa de comandă. Ce să mai iau? Carne am. Ce să mai iau? Eu nici n-am folosit. Am avut așa, de la port, de acum așa merg, acum așa. Bun. Bani le-am făcut. No problem. A trecut 11 minute. Acum mergem aici. Facem ceva. Dacă găsim. Nu aici. Tot. Albastru. Și din asta. E din asta. Dacă punem. Nu știu din ăla. Că l-am găsit acolo la metrou cu când de mai întâi, că nu mai am. Și două bucăți. Nu m-am făcut bucătele. Dintr-unul am făcut nu. Și le-am întâlnit. Cu spate bucăți. Am fac, dintr-unul fac rulouri. Și cum să fac... Dacă nu v-ați uitat la primul episod de continuarea. Nu fac ciorburi că nu se mâncă. În salarea nu fac. Eu de iau cu mine de bucă și dau la Să luăm repede roz, bagă roz. Doz. Boz, roz. Bun, doz. tot perișoare făceam în fiecare an, perișoare, dar nu am făcut perișoare, nimic, mamă, ce-i apoi ciorba cea cu acum. Bun, hai să căut. Eu încerc arate la Petro și îmi fac niște sarmale, îmi dava ea rotul, dar da mama tot așa mie, adică să apuc să varză de mână. Și eu fac acolo, în tabă, să fac sarmale, fac șnițele, rulouri, fac niște piftele. Eu nu mai fac sarmale, că încă am sarmale piftele. Dar eu nu știu la asta. Eu am pus acolo, am mâncat de cu mars, chiar am mâncat de sarmale. Și dar n-am făcut mult. Dar n-am făcut mai 20. Și 20. și i-a pus, a zis, duce Mihai la le duc, le ia, nu le arunca. Nu le ia.
Coșile de cartofi peste el, ce se mai adună mâncare, cum ceau nimeni nimic, că nu lasă toată unde se dă? Că la noi le vasă câinii. Bun, și am găsit ideea. Bea. Tractreia. Eu în loc să sparg mânurile. Făcut noapte. Vedeți că le ține de lumină foculețele. Pașapoartele, nu știu când le iasă pașaportul, dar până în zilă mă ce ne face eu? Bun, și începem. Ce-ți vă rog să cărăbă? Tuc, tuc. Nu avem apa și lumină. Nu avem să mă la ne-am și m-am primit banii și... Tuc, tuc, tic, tac. Eu vin prieten, să merg și plăti cazul. Pe noroc că mai avut acolo, i s-au adunat, știi, puncte din alea, total și eu merg pe 10. Nu vreau să pun acolo. Gaz nu avem, pe ce mai mult pe aia valde. Oh. Of. Bun, și ai de... Ce a fost asta? Ha, ha, la, bi, ci, sa, în, tâm, p, l, a, t, aici. Tu, tu, tic, tac. Gata. Bum, bum, bum. Păi nu mi-au venit factură. Asta am avut, este 43. Vezi? Bum, bum, bum. M-am depășit data asta de la... Că dacă aveam factură, mi-am dat aici, la sol. Știi? Adică, nu. Mi-am dat factură. La sol, Bun. Vedeți că dacă las mai multe, trebuie să stric. Eu nu pot să mă duc să depun actele. Pe de-aia când de la școală nu mi-a trimis pe copii. Și de când am făcut pe ea? Înainte de vacanță, voi... Bun. O trecut 19 minute de când fac clipul ăsta. Imediat e de o oră. Aia de la doctorițele, ia? Dar o sunam Marcitul. Am fost jos, o sunam.
Nu trebuia să mai insisti și în ziua următoare și în ziua următoare. Uite. De ce zic? Dacă insisti, trebuia să insisti. Eu ce-am făcut cu ea, mamă. Bun. Era în concediu și o bine am dus. Am să ia tot. Bun. Așa. De mine. Dar eu trebuie să te sun de fiecare. Merem să ne punem în pat pe care îi se arădă. Și că are, asta este bobăcuța. Punem Nicuminaș, noi trebuie bătăși. Una. Bun, punem și aici. La asta punem așa. Cum am pus acolo? Albastru și... Bun. Și acum ne punem la somnă. Bun, mergem. Adică nu-i noapte. A, gata. Se mai bun eu. Da. Gata. Stați puțin. Bun, gata, gata, gata. Gata, gata. Și acum mai avem ceva de făcut. Dar că trebuie să mergem și să facem o ipotecă. O să construim. Aici trebuie să facem ipotecă. Și din ce? Da? Dar bec nu este. În afară de bec și un triplu ca să tragă... Așa. Pentru muzică. Spargem doi. Așa, așa, nici doi. Dar bine, hai să spargem doi. E spațiu. Acolo cât am spart. 1, 2, da. Că vom merge după și mine, au pus sus. Dar nu merem noi, e mâine sare. Eu nu mă stresez. Păi mine e revelionul. Mă ți pupați, mă uit la film. Și când mă ia somnul, dorm și gata. Bun, așa. Ne uităm la revenit, pe antena nu mă tămane nici ce o să fie. Da, mie nu place că v-am pe reclamă. Și gata. Pentru nana sa nu te fac cum acolo. Nu la când mă vin la putin. Nu? Să dea sus la casă. La casă să spune. Că nu eram plecat în urmă. Hop. Și... în față de telefon, nu era plecat, nu era. Nu știu. Dar noi nu am nici așa de rău. Uitați-vă cum arată fântâna mea. Pe voi nu erai cumva de să plătești, că nu aveai nici. Și ce spuneți? Aici în zona asta nu facem piscină.
Să-i facem o casă lui Carlos. Dar de ce nu facem asta lui voastră? La cutie, așa. Sau nu? Să fac din asta de pisici? Am pus cofia pe masă și i-am pus cu Nu. cola. Haideți să... Și ne-am uitat la televizor. Atunci nu aveai electricitate. Atunci era ziua acum. Nu aveți copii. Și, da, nu, ei au fost laureați sus la mare, s-au primat ce la casă. Ăsta jos, noi ne-am pus cât punem mâini, cât punem mâini, cât punem mâini, cât punem mâini. Ne-am uitat la televizor. Ne-am amețit, ne-am pus jos să-mi dormit. Eram utrit. Aproape 4 ceasuri. Când am golit cutia, am golit, mai era una pe dulap, sus nu uit niciodată, și s-a stat și pe aia. M-a las să mă duc acum, nu mă ridică. Și mă ridică, m-a pus să fac. Și-o trecut și anul ăla. De pe ProTV ne-am uitat atunci. Uite-am pe ea. Da. Începem să facem cer. Pătratul ăla, că nu știu să facem cer. Și o să facem și inimă înăuntru, să știți. Și ne-a pus un Alexandrion, pica era pe masă. Și ce faci? Și el a venit și m-a dus la Călin și pau cu ardea afară și face acolo cu zatul mai bine. A venit acasă și Stai, el și-a pus și el Alexandrion și-a băut Aia, că amândoi. deja nu mă duc acum că le-a așa. Mi-a pus amândoi, a băut, mi-a culcat. Eu nu și nu. atât o să fie încăperea, pentru că nu vreau să stau mult la copil. Anul următor, atunci au venit. Stai, ce acoperișa? Roz. A făcut în corp. În anul următor. După aia a făcut... Da, mami, mai ții minte, în cort. Dar da, voi. Da. Acum Da, anul când a trecut, făcut în corp, a fost... anul trecut, În cort a fost cel mai fain. acum 2 ani au venit și Mari cu Alexandra, au venit mai mulți. Acum 2 ani, da, dar au fost și ăștia, cum îl cheamă? A fost Melissa cu Pechinu. A fost Toto cu nevastă sa, Ana cu Ioga. Stai, Ăsta stai, e cu stai. Nagata, Alexandra cu Gabi au venit târziu. Și totul și Da, mai fost da. așa. Da. Și acum 3 ani au fost așa. Dar zic că numai de 4 ani adunăm Da. așa. Da, și apoi anul trecut aici am fost numai 2, dar ce am fost? Ce Cu Cristina și Mihaela. Ce am făcut cu Cristina? Cu asta rămâne, mi-am zis și la mulți, așa când ne mai adunăm? Nu ne adunăm. Când ne mai adunăm? Că așa nu ne adunăm. Când facem dreptare, nu mă aduce aminte. Cu cine să te duci înainte? Ei. Ei nu, că ori stau la magazin, ori stau la cumpărători, ei niciodată nu. Nu le mai lasă să mă urci, că nu Cine a zis? Vezi de tu, că de aseară nu s-o juca, că până te zic. Nu s-o juca filmul. știu, poate e idei de așa și Cum să? Nu tu, dar eu când am venit de jos, ei s-o juca 21 pe bani. Ce vorbești? Am mai jucat renică, toate din una la șomii. ce tot ăla pe care Și șomii. O lăvit acolo, n-a nu știu ce, și l-au prins pe și s-o ridicat și s-o ridicat. Și ăsta se uita la Marcel, mă. Și Marcel i-a făcut semn, i-a dat una și s-o liniștit. Bun, și o să vedem ce facem cu roz închis pe aici, în zona asta. Mă lasă că și Petru, că tot ce are dacă se care, după cine cheamă poliția? Mai vrei să fie Stai, că, de bani. hop, Pentru că ești cu capul cum ar fi să joc. După aia pe mine îl lasă pe căceară.
Așa. Care probleme? Ce treaba au? Dacă are care nimeni treabă cu tine. Eu ce n-ar trebui să merg la oamenii la niciun bar. Oamenii mai fac scandal cât să-mi bag tot. De-aia e bar. Nu mai zis nimic. Auzi, eram nicio treabă, dar n-am fost. Ai cu ei, dar nu cu ea, copilanii de gând. Dar nu, ce, cu fac asta pe telefon n-am baterie, și eu m-am plictisit. Nu. Ei, n-ai văzut uita pe telefon, am văzut și de aia, păi după aia n-ai văzut, stăteau femeile în picioare, n-aveau unde să stea ei. Nu. Eu m-am pus pe scaun, am cam luat dar bubon, este o muzică. Nu, după aia nici cine avea și cine vine, păi dar unde stăteau oamenii? Nu, stăteam în brațe la aia alte, sau stăteau în picioare să mă uit la altul, atât. Eu oricum vilem și dacă nu vine pe ia mă, nu mă plictisit. Stomacul mă ardea de la Hugo ăla pe oameni, mă la pe mână două pahare. La orta cu puncean. Bun. Dacă am mâncat bomboni, am văzut acolo. Băi, vă jucați Minecraft? Roșie a fost. N-am avut... Dacă vă jucați m-am Minecraft, plictisit. Nici nu a fost bună tortul, am scăpat așa. joc pe beta. Eu numai că m-am uitat că m-am plictisit. Tu, crema de jos. Dai Și-a fost bani 85 de lei pe kil. care e 85? Au scumpit, nu știu cât îi, dar au scumpit-o. Ăla zic că 85, că atât a fost ultima perioadă. Pe atâta, dar atunci mi-au zis când am făcut eu la Dorel, la cine a fost ultima zi? În 29 al lui Roja. Și o să îți fac acum, Că după aia scumpesc. ultima dată la 85 de lei, că va fi mai scumpă. Pe nu am uitat. Dar gândeai să te dai atâția bani, 90 de lei, că cu 5 lei. 90 de lei pe kil și să nu poți să-l mânci tu femeie să-l arunci, păi să merită. Tu, crem, aia la altă nu știu cum a fost. Du-te tu că niciunul nu a fost bun, eu vin m-am cerut să o gustașul mami. În viața mea n-am mâncat așa tort rău. Nici mie nu mi-a plăcut. Nici mie nu mi-a plăcut ăla. Ăla cu panda, care a fost ăla roșu, nu știu. Părea mea de la restaurant, al lui Anais, a fost cu fructe de pădure. Nu, de frumoasă e frumoasă, nu poți să dai bani pe cum să ai și pe mine. Vrei să fac unul mic, așa să fie frumos și unul să facă să fie bun, să mânci. Din acolo masiv de atâta, nici în farfurie la copii, dar nici în frigider. Și ăla ce l-am făcut comandă, bine, că la o le place la cu fructe de pădure și cu fructe și Da, e bun. cremă de iarnă, că ăla numerește numai de cerul de la casa unde. Dar jumătate l-am aruncat. Că copiii nu le trebuie, dă din ăla ce-a făcut eu o trebuie. Da. Uite, era Victoria. Oh. Mai stai, nu-i niciun bani. Să bei cu mine un ceai. Hai, mai stai, să bei un ceai. Mami, da, este să bei și eu cafea și după aia vine aia. Și nu plec. Mai stai, că nu e niciun mai să bei cu mine un ceai. Mai stai. De ce nu se pune locul? Dai gurița ta. Mami, poți să mai taci puțin? Au, de ce? Faci vlog? Da, Scuze. filmez. Scuze. N-are nimic. Mami, au trecut 34 de minute. Ia? Pe 10. Mami, 10 deja. Păi eu m-am trezit aproape la 9.
La 9? Aproape la 9. Și mai e. Doamne, mami, tu cum ai? Te-ai trezit? Eu m-am trezit, dar m-am trezit eu, că așa mi-am dormit. Și m-am trezit eu. Numai muzica lui Teo am avut în minte. Nu mai țin ce muzică am avut. Nu mai țin ce minte, mă. Și da, uite, așa este tunghiul. Și atât a fost acest episod. Pa!